Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată este o citire specială și încărcată din punct de vedere energetic. Din momentul în care tu vezi această citire, viața ta se poate purifica, viața ta poate lua o cu totul și cu totul altă întorsătură și cu siguranță vei reuși să îți faci ca o curățenie generală în viață, în suflet. Voi utiliza o metodă foarte dragă mie, prin care îți voi spune ce mesaje au cărțile de tarot pentru tine, pentru casă, ce se întâmplă în curând, în viitor, ce nu știi tu în legătură cu situația ta, ce se întâmplă pe neașteptate și de asemenea ce o să te mire în toată povestea asta. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. M-am hotărât să fac această citire care, repet, are o misiune specială în sufletul fiecăruia. La baza pachetului avem temperanța și un 9 de monede și un 4 de monede. O conexiune văd aici cu zodia săgetător. Este un moment în care ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești. Pentru unii simt aici că sunteți într-o perioadă în care țineți foarte mult cu dinții de ceva anume. Nu vreți să dați drumul, fie unei prietenii, fie unei relații. De asemenea, văd aici și un moment în care parcă ești prins între două lumi, între locul de muncă și casă, între dragoste și prieteni. Posibil să fie și o perioadă în care tu ești foarte pregătit să-ți găsești liniștea și pacea interioară, dar văd aici, bineînțeles, fie niște bani care ți intră, fie pur și simplu o stabilitate financiară pe care tu o simți, un eveniment care se petrece și care pur și simplu îți arată adevărata ta valoare. Pentru tine avem 5-ul de spade, deci e un moment al vieții tale în care e ca și cum îți împarți niște teritorii cu cineva. Aici e vorba de un compromis care s-a făcut sau un compromis care, știu eu, trebuie rupt în acest moment. Adică trebuie să se stabilească niște granițe foarte, foarte sănătoase în viața ta și de asemenea ce văd aici un eventual conflict, fie cu partenerul, fie în general. Este o perioadă în care nu mai accepti, da, să fii neîndreptățit, nu mai accepti să fii într-un compromis. Hai să clarificăm puțin acest 5 de spade, ce spune, ce trebuie să știi. Avem Marea Preoteasă, prima carte, o legătură cu zodia Pești pentru unii dintre voi, deci este o perioadă în care tu începi să vezi totul diferit, e ca și cum treci printr-un fel de trezire spirituală. Mai poate să fie, bineînțeles, și o perioadă în care e parte de o creștere foarte mare, dar mai văd aici și niște informații care ajung la urechile tale sau care au ajuns deja și care au activat această stare de compromis, care au activat această situație complicată. Apoi avem 10 de spade, 8 de bâte. Da, deci e ca și cum nu mai ai răbdare aici. Nu mai ai răbdare și ceva se închide definitiv în viața ta. Fie discutăm despre relația cu partenerul, fie discutăm despre relația cu oamenii din jurul tău, care în acest moment, bineînțeles, trece prin niște schimbări destul de puternice. Pentru unii simt eu că are legătură cu dragostea. Mai vreau un mesaj totuși, deci e clar că ceva, uite, și turnul, e clar, deci acum dacă a apărut turnul, e clar că situația aceasta nu mai poate să fie remediată. Ești într-o perioadă de schimbări majore în viața ta, o perioadă în care afli tot felul de lucruri absolut incredibile. Și uite, ești hotărât să te respecti, ești hotărât să mergi pe drumul tău. Hai să vedem pentru casa ta ce avem aici. Avem o împărăteasă, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Este o arcană majoră, deci este o perioadă în care tu te concentrezi foarte mult pe confortul pe care îl ai în casă, în familie. Poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult și pe ideea aceasta financiară. Poate te concentrezi foarte mult și pe feminitatea ta, dar pentru alții simt eu aici că aveți o femeie în casă, în familie, poate o prietenă, e cineva care are o influență foarte, foarte mare asupra ta, dar are o influență benefică. Ia să vedem noi despre ce este vorba. 9 de bâte, 7 de cupe. Poate este și oarecare teamă aici, oarecare oboseală pe care o simți.
Mai văd aici, bineînțeles, și multe opțiuni care ți se oferă, dar și un moment în care e posibil să-ți fie teamă, da? Să-ți faci tot felul de scenarii, fie privind abundența, fie aici e ca și cum încerci să ai grijă de toată lumea, să fii mama tuturor sau părintele tuturor. Și aici iarăși nu e ok, pentru că e posibil să-ți consume energia prea mult. Uite, deci din nou mi se arată că e cazul să iei o hotărâre și cu siguranță o vei lua. Mai vreau un mesaj. Poate aveți pe cineva, da, care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. 10 de bâte, 5 de monede, asul de monede. Ei, este clar aici vorba despre un sfârșit, fie legat de o problemă de sănătate, fie un sfârșit legat chiar de ideea de singurătate. În curând, moartea. O conexiune cu un scorpion. În curând, o schimbare majoră în viața ta, o transformare extrem de profundă. Tot în curând, văd aici că ceva se închide, un ciclu se închide. Fie finalizezi un proiect, fie începi niște schimbări mari în viața ta, posibil să ai parte și de un eveniment care pur și simplu îți oferă o energie foarte mare. E un eveniment aici care îți consumă energia sau e ceva care te face să ai emoții. Ia să vedem. Dar e clar aici, e ca și cum te transformi, da? Din fluture, mă rog, din omidă în fluture, da? Prinzi aripi, te eliberezi. Și avem 2-ul de bâte, 5-ul de cupe și e ceva legat de o așteptare foarte mare, în privința căreia tu nu mai ești dispus. Văd aici niște regret, da? E ca și cum zici, gata, am așteptat destul, am stat destul pe margine, am acționat în felul acesta destul. Pentru unii, posibil aici să apară cineva nou care să schimbe foarte mult cursul lucrurilor. Dar mai vreau un mesaj. Este clar că această durere, această părere de rău se închide. Da? Asul de spade, odată cu noi reguli, odată cu adevărul pe care tu îl spui, în primul rând adevărul față de tine. Pentru unii aici, în curând, văd eu o veste care apare și care schimbă radical lucrurile. Mai vreau un mesaj. Justiția, soarele, 2 de spade, o legătură cu zodia leu, zodia balanță. E ca și cum se află un adevăr. Sau rezolvi ceva important legat de acte, rezolvi ceva important, e ca și cum mergi direct la țintă. Dar eu simt că e ca și cum ți se luminează drumul. Și repet, e aici un bărbat care are un rol foarte important. În viitor avem pajul de cupe, deci o conexiune aici cu o persoană mai tânără pe care eu o văd, dar și un nou proiect la care visezi, pe care îl creezi. Poate să fie aici și o nouă etapă într-o poveste de iubire, dar și o perioadă, simt eu, în care tu te reinventezi. Poate o invitație pe care o primești. Wow, pajul de cupe, 10 de cupe, da? În viitor. O invitație, fie la o petrecere, fie la o întâlnire. Unii poate chiar aveți pe cineva care vă vine în casă, vă vine în vizită și vă este alături. Uite, avem o poveste de iubire, cineva care vine cu o propunere de dragoste pentru tine. Asul de bâte, cavalerul de monede. O bucurie pe care o văd, pe de o parte. Pe de altă parte, mie mi-apare aici că e ca și cum în urma acestei schimbări vei culege niște roade foarte bogate, bogate pentru suflet în primul rând. Posibil unii să cunoașteți pe cineva nou sau să vi se propună o colaborare nouă sau o prietenie nouă. E clar ceva foarte benefic. Poate e undeva la o vreme de seară sau poate are legătură cu o situație ușor necunoscută ție. Ce nu știi tu, 3-ul de monede, ce nu știi aici e despre niște studii, da? Cineva studiază ceva, cineva lucrează la ceva, poate tu n-ai toate informațiile. Pentru unii e ca și cum se pregătește ceva în jurul vostru, fie legat de muncă, fie legat de oameni apropiați. Judecata, 2 de cupe, nebunul și moartea. Aoleo, stați puțin. Aici voi nu știți niște lucruri foarte importante.
În primul rând, avem niște decizii mari care s-au luat în jurul tău. Și e ceva legat de un cuplu sau o discuție care are loc în cuplul tău. Poate partenerul sau cineva din jurul tău tot își face un plan și vrea să ajungă la tine. Pentru unii poate să fie și un coleg de la muncă. Da? Pentru alții poate chiar să pregătește ceva interesant în legătură cu o revedere. Fie te revezi cu un colaborator, fie te revezi cu niște oameni interesanți. Dar aici e clar că ceva se pregătește fizic. Uite, avem nebunul și moartea, o conexiune cu un scorpion. Mai avem zodia vărsător. Deci se pregătește aici o surpriză foarte mare. E ca și cum cineva schimbă tot în jurul său. Cineva se pregătește să se revolte, cineva se pregătește să închidă ceva. Pajul de spade, 9 de monede și 7 de bâte. Ce nu știi tu? Deci, e ceva, dragilor, legat de o persoană foarte curioasă, fie în legătură cu banii tăi, fie în legătură cu viața ta. Poate să fie, uite, și o colaborare care ți se propune și despre care tu încă nu știi. E ca și cum momentan se discută, se analizează, încă nu știi tu exact cum stau lucrurile. Hai să vedem. Pentru unii v-am zis, simt că e vorba și de viața privată. Sunt niște lucruri care sunt întrepătrunse. Ei, ce nu știi tu? Cineva care se gândește la tine, e o femeie, sau sunt două femei, uite, e o femeie mai matură, altă femeie care are un caracter mai diferit, deci una dintre ele e foarte prinsă pe trecut, cealaltă e o persoană sinceră, dar care cumva încearcă să te prindă. Și văd aici o victorie, un succes, fidelitate, colaborare, căsnicie, relație serioasă. Pot fi niște colege, da, de la muncă care vor să-ți facă cunoștință cu cineva. Deși văd eu aici și un inamic și o vizită. Deci posibil o întâlnire care a avut loc sau care urmează să aibă loc, e o întâlnire care schimbă destul de mult lucrurile. Mai vreau un mesaj. Avem o femeie acidă și cineva care pierde bani. Deci poate aici e vorba de o femeie care se gândește foarte mult la bani și posibil persoana aceasta să pune niște piedici aici. Vreau să vedem niște mesaje din acest tarot. Ce nu știi tu? Ghinion și dragoste. Deci poate ceva ce partenerul face pe la spatele tău sau cineva care distruge ceva. E o persoană care are probleme foarte mari. Și uite, avem niște minciuni. Poate e cineva care are niște regrete pentru ceva ce a spus, pentru ceva ce a făcut. Constanță și boală. Deci cineva aici care în continuare își menține obiceiurile nesănătoase sau cineva care are o problemă de sănătate de mult timp. Dar totuși văd și energia unei persoane noi care apare. Da, avem justiția și falsitatea. Cineva care e prins cu minciuna, cineva care e pedepsit sau cineva care vrea să-și îndrepte o greșeală. Pe neașteptate, 9 de cupe, pe neașteptate o bucurie mare pentru tine, o împlinire, e un moment de relaxare, e un moment în care simți că ai tot ce-ți dorești, e un moment de împlinire, dar mai mult cumva simt eu la nivel emoțional. Ia să vedem, pe neașteptate. 4 de bâte și 4 de spade. Pe neașteptate o petrecere, o bucurie, o veste bună care pur și simplu te ajută să te bucuri de ceva anume. Te ajută să simți că trăiești, să simți că ești concentrat pe toate aspectele. Uite, avem o invitație la dragoste sau poate o petrecere la care mergi. Regele de spade, 8 de monede, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și avem și 4 de monede. Deci pe neașteptate, uite, e un om aici foarte hotărât,
Poate să fie cineva cu o funcție înaltă sau o persoană care poartă uniformă, cineva care lucrează la stat. Este o persoană suspusă. De asemenea, ce mai văd aici poate avea legătură și cu cineva care își face planuri, strategii, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Dar uite, e o realizare foarte mare, deci omul ăsta e foarte hotărât. O dorință și văduvul, deci poate să fie cineva care te-a mai pierdut în trecut și acum revine în atenția ta, sau poate să fie o persoană care a pierdut multe la viața sa și atunci știe foarte bine să aprecieze multe lucruri, știe foarte bine să aprecieze tot ceea ce are. Uite, o scrisoare despre un final. Și avem bani, o bucurie neașteptată. Ce o să te mire? 8-ul de spade. Ce o să te mire? Cineva care se desprinde de urgență dintr-o situație complicată. O obsesie pe care cineva o are. Poate să te mire faptul că cineva dă un pas înapoi. Cineva pleacă dintr-un loc în care se simte sărac, se simte abandonat, se simte uitat acolo deoparte. Pentru că vin niște vremuri mai puțin plăcute în viața cuiva. Hai să vedem ce o să te mire. Poate să fie și o obsesie a cuiva. Ce o să te mire? Diavolul și regele de cupe. O legătură cu zodia Capricorn. Mai avem zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Ce o să te mire pe tine aici? Să știi că are o legătură cu un bărbat care încearcă să te manipuleze sau un bărbat care face tot ceea ce se poate doar să te țină alături. Atenție la un oarecare compromis sau, atenție, știu eu, la o persoană care e obsesivă, cineva care vrea cu orice preț să te aibă alături, să colaboreze, cineva care vrea cu orice preț să-ți fie aproape. 9 de spade, marele preot, o legătură cu zodia Taur și avem și 6 de bâte. Cineva care se stresează aici în legătură cu un succes pe care tu îl ai. Cineva care se stresează în legătură cu o idee legată de căsătorie, legată de relație. Și avem un cavaler de cupe. Și parcă e cineva aici care răbufnește. Hai să vedem ce o să te mire. Discuții și căsătorie. Deci poate o propunere, așa cum am spus, legată de o colaborare, legată de un nou început, o propunere, bineînțeles, legată de o casă. Uite, cineva de la drum. Sau e ceva legat de o casă nouă. Și avem bani și vizită. Deci ce o să te mire? Uite, o propunere pe care o primești și care fie are o însemnătate foarte mare pentru tine din punct de vedere energetic, fie este vorba despre o propunere care ține de bani. Dar văd eu și o eventuală întâlnire într-un loc scump, într-un loc important. Da? E și o veste oficială care mie mi-apare. Mai vreau niște mesaje din tarotul meu în încheiere. Ok, în primul rând s-a întors această carte, un drum lung, deci e ceva legat de o situație care se petrece pe termen lung, un proiect pe termen lung, o persoană de la distanță, poate chiar e ceva ce se petrece și într-o călătorie, un prieten sincer și bucurie de departe. Deci ceea ce o să te mire pe tine e vorba despre un prieten sincer care e la distanță de tine, e o persoană bună, e o persoană cu intenții serioase, și e cineva care te ajută să-ți realizezi dorințele și uite, să ieși din aceste piedici. Mai vreau un mesaj. Să vedem pe neașteptate. O veste. O veste legată de o ceartă, de niște acte. Uite, e o veste mai puțin plăcută, dar care e cu noroc. Pentru o relație sau pentru o colaborare. Da? Uite, avem și o bucurie foarte mare, un fel de petrecere. Ce o să te mire? O persoană înlăcrimată, da? Un rege de cupe înlăcrimat care nu acceptă o schimbare. Sau o persoană înlăcrimată care apare în calea ta și care îți poate schimba destinul. Avem un noroc mare și petrecere amiciție. Deci un noroc mare pe care îl ai la o petrecere. Și o invitație la dragoste din partea cuiva. Ok, vreau un ultim mesaj din acest oracol.
ieșit multe. În primul rând avem așa niște legături. Atunci când ai legături de suflet, asta este foarte important, mai ales într-o relație. Sufletul tău este pregătit pentru reconectare, ai încredere în acest proces. Deci poate să fie vorba despre a te revedea cu cineva. Iar apoi avem recunoaștere. Divinul sau divinitatea te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. E ceva mare aici. Iar apoi avem vieți trecute. Ne reunim cu persoanele iubite din nou și din nou în diferite vieți. Deci aici poate să fie o relație karmică. Și apoi avem respect. Deci pentru unii simt eu că se clarifică ceva în sfera relațiilor. Doar că aici e și un test. Slăbiciunile și puterile tale încep să fie testate. Și e un test în această relație. În legătură cu un vis pe care unul îl are. Telepatie, iubire adevărată. Simt nevoia să iau un ultim mesaj din acest pachet. Wow, dragilor! Avem un bărbat care e pregătit de o schimbare mare. Cineva care își schimbă casa, cineva care schimbă ceva în viața sa. Poate e vorba de o persoană care își dorește ceva stabil. Și apoi avem și cineva care poate să fie pedepsit de destin. Sau poate să fie și o persoană mai pasională din fire, cineva care e pregătit să facă totul pentru inima sa. E un personaj care nu știe ce vrea, stă și așteaptă, dar apare soluția. Da, poate e cineva care se sfătuiește cu un bărbat. Da? Poate să fie și asta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Da? Și repet, e ceva ce se întâmplă la o vreme de seară. Sau e ceva în ascuns. Și are legătură, repet, cu un nou început. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.